Această femeie a zâmbit când l-a găsit pe soțul ei mort, dar nu a luat în calcul un lucru. S-au căsătorit, iar totul părea perfect. Dar imediat după ce a primit cardul verde, a început să se comporte ciudat, dispărea, provoca scandaluri și apoi, bam, hârtiile de divorț. El a fost devastat, dar în loc să treacă mai departe, ea a decis că are nevoie de mai mult. A început să își formeze planul malefic, iar în timp ce vorbea cu prietenii ei la sală, a întrebat dacă știe pe cineva pe care ar putea să plătească să ucidă pe cineva. Ei doar au râs, crezând că glumește, dar nu știa că cineva asculta. Cel mai bun prieten al soțului ei era pe mașina din spatele ei, auzind totul. Și când l-a observat, a încercat să facă pe el că asculta muzică, dar știa că era suspectă. A ridicat imediat telefonul, spunând bărbatului exact ce a auzit, iar atunci și-a dat seama ce voie ea. Avea mulți bani, dar singurul mod în care ar fi putut obține vreo sumă după divorț era dacă el murea. A început să intre în panică, realizând că soția lui încerca de fapt să-l ucidă, așa că s-au dus la poliție. Le-au spus tot ce au auzit, dar, ciudat, nu le păsa.